Bine ați venit, dragilor din Zodia Scorpion, oriunde v-ați afla în această lume. Suntem din nou împreună la o nouă lectură pentru următoarea perioadă a lunii mai, perioada cuprinsă între 11 și 17 mai, așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Scorpion, această lectură este de asemenea și pentru voi. Ca de fiecare dată, nu uitați, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Desigur, nu pot începe această lectură, sau cel puțin nu înainte de a vă mulțumi din suflet tuturor celor care sunteți deja aici și care mă susțineți prin comentariile voastre frumoase, prin gesturile voastre de apreciere și prin gândurile voastre bune, așa că mii de mulțumiri tuturor. Desigur, cei care vă aflați poate pentru prima dată aici pe canal, vă urez bun venit, iar dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, dragilor, nu ezitați, abonați-vă. În felul acesta nu veți pierde niciuna din lecturile mele și, desigur, susțineți acest canal printr-un simplu like sau hype. Nu mai știu exact, unii spun că le spun steluțe sau puncte, cert este că toate aceste lucruri sunt gratuite, unicul lucru necesar este decât dorința fiecăruia dintre voi. Și acum, haideți să mergem mai departe și să vedem care este energia generală a acestei săptămâni pentru voi, dragilor din Scorpion, și avem afirmații și acceptare. Ce înseamnă asta? Este o săptămână în care viața merge înainte, chiar dacă poate voi nu aveți toate lucrurile sub control. Este foarte perfect normal să aveți îndoieli, să existe situații pe care voi nu le puteți schimba, dar asta nu înseamnă că nu există și o ieșire. Da? Este important pentru voi să acceptați ceea ce este acum, fără să vă luptați inutil, pentru că exact culmea, din faptul că voi acceptați, începe să se vadă și mai clar soluția și în același timp și direcția voastră. E ca și cum mai spune, zarurile s-au aruncat și să te lași cumva purtat un pic de situații, de destin, nu? De acele lucruri pe care chiar dacă, cum am mai spus, nu simțiți că parcă nu le puteți controla, asta nu înseamnă că nu va exista nicio ieșire sau nu va exista nicio soluție. O energie destul de provocatoare pentru voi, dragilor, în această săptămână, dar haideți să vedem ce ne spune și tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Scorpion în săptămâna 11-17 mai? Atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Oricum, să știți că tind să cred că este o situație care, așa cum vine, așa și trece. Hey, și probabil că e vorba de muncă, ceva legat de muncă. Bun, haideți să vedem. Avem un 10 de spade, un as de cupe, un 3 de monede, un 5 de cupe și avem surpriza săptămânii. Și acum haideți să le clarificăm. Clarificăm, te rog, pentru dragii mei din Scorpion, 10 de spade. Săptămâna 11-17 mai. Clarificăm as de cupe. Sunt foarte multe. Clarificăm 3 de monede. Clarificăm 5 de cupe. Clarificăm surpriza săptămânii. Bun. Asta le lăsăm la urmă. Haideți să vedem. Pe partea muncii,
Măi, dragilor dragi, cine vă necăjește pe voi? Zecile de spade. Și cum ajungeți voi la acest 10 de spade? Posibil printr-o alegere sau posibil prin faptul că încercați să împăcați și capra și varza în același timp, cum se spune din bătrâni. Acest 2 de monede, de fapt, îmi vorbește de o situație în care poate vă aflați, apar situații în care voi trebuie să alegeți, ori între două opțiuni legate de muncă, ori între două proiecte, cum ar fi două oferte de job, două colaborări, două proiecte simultane în care voi vreți să evoluați, să vă aducă stabilitate, să vedeți niște rezultate reale, lucru care, din păcate, dacă nu veți face această alegere, v-ar putea dărâma, decepționa un pic, pentru că în momentul în care încerci să ții în echilibru, tocmai de aceea apare această idee, lasă lucrurile să curgă și nu încerca să le controlezi sau nu încerca să alergi după două, lași vrabia de mână pe ciora de pe gard, cum este proverbul. Deci, încercați oarecum să vă stabilizați pe ceva anume, pe ceea ce, cum să spun eu, simțiți voi că sunteți mai mult atrași și nu încercați să jucați, ca să spun așa, la două capete. Pentru că lucrul ăsta vă poate dezamăgi profund chiar. Există aici un final, o etapă profesională care poate se finalizează, un proiect care poate eșuează sau care se încheie. Îmi pare rău să vă spun, dar există, eu nu pot să vă mint. Și mi se pare corect să nu o fac atâta timp cât nici mie nu-mi place minciuna. Deci e posibil să vă confruntați chiar și cu o concediere sau schimbare forțată de muncă sau să trebuiască să renunțați la ceva, la o idee, la un proiect care practic nu mai funcționează. Că acceptarea aceasta va fi dificilă, și asta poate să fie, că voi vă puteți pierde temporar, mare atenție, parte din încrederea pe care o oferiți sau încrederea poate chiar în voi, este ceva inevitabil, dragilor. Sunt situații care trebuie să se încheie, așa cum bine vedem, zarurile au fost aruncate. Încercați să nu vă opuneți, să o luați ca pe o schimbare, să vă asumați anumite lucruri care voi conștientizați și știți că au depins de voi, dar să o luați ca pe o lecție. Și asta cred eu că este cel mai important, tocmai de aceea afirmații, dar și acceptări. Pe partea banilor avem un as de cupe și un 4 de spade. Pe partea banilor există aici o conexiune, dar o conexiune, aș spune, oarecum influențată de o perioadă. Vine o perioadă destul de stabilă, chiar dacă pe partea asta profesională vă confruntați cu aceste lucruri, totuși pe partea bănuților sunteți într-o perioadă destul de stabilă, ați muncit destul de mult înainte și chiar dacă să spunem că bănuții nu sunt în cantitate mare sau aș spune că sunteți mult mai organizați când e vorba de bani. Vă verificați bănuții, bugetul, economiile, vă gândiți la pasul următor. Și asta o faceți, din punctul meu de vedere, bine că o faceți așa, fără grabă. Vreți să vă recuperați oarecum controlul financiar după o perioadă destul de tensionată din acest punct de vedere. Lucru care chiar vă poate aduce cu acest as de cupe ceva mult mai satisfăcător sau o conexiune mult mai bună și posibile câștiguri din tot felul de domeniu. Nu știu, aș spune că aveți și inspirație foarte multă. Inspirație foarte multă, intuiție foarte multă, care vă poate ajuta să aveți colaborări cu alte persoane foarte bune pe viitor.
Dar din punct de vedere bănesc, această săptămână este una în care în sfârșit puteți să mai răsuflați un pic ușurați, nu se va mai pune atât de multă presiune pe finanțe și în același timp chiar aveți ocazia să și începeți să creșteți ușor, ușor. Prin sume, cum am mai spus, nu foarte mari, mai micuțe, dar care se pot dezvolta în ceva mult mai benefic în viitor. Mergem mai departe și avem 3 de monede și un 2 de cupe. Uf, ce frumos! Cel puțin pe partea asta sentimentală, partea de cuplu a relației, cei care vă aflați deja într-un cuplu, într-o relație, la voi, dragilor, e o muncă de echipă și asta contează foarte, foarte, foarte mult. De ce? Că avem acest 2 frumos de cupe care îmi vorbește de armonie, de înțelegere, de respect între voi și de sprijin. Lucru care va face cu acest 3 de monede ca relația voastră să crească, vă colaborați foarte bine, vă sprijiniți foarte bine unul pe celălalt și lucrați împreună la decizii, împreună vă planificați viitorul împreună și în felul acesta toate aceste lucruri vă ajută să vă consolidați cât mai bine legătura dintre voi și nu doar prin vorbe, ci prin acțiuni concrete și practice. Aici e o istorie. La cei care sunteți singuri, avem un 5 de cupe, avem Marea Preoteasă, avem Carul, avem 3 de bâte, un 10 de cupe și un 6 de cupe. Dragilor, câtă istorie este aici, câtă istorie. Acest 5 de cupe mie îmi vorbește de o pierdere. Avem așa, avem Zodia Rac și avem Luna. Dragii mei, voi sunteți într-o perioadă probabil în care simțiți o anumită pierdere, o anumită dezamăgire în dragoste, în relații care poate nu au funcționat sau în ceva cineva care v-a respins la un moment dat și probabil că sunteți într-o energie în care învățați anumite lecții importante în așa fel încât pe viitor să nu mai să le evitați aceste greșeli, să le repetați. Dar ce este și mai important este faptul că avem aici o călătorie. O călătorie pe care voi sunteți hotărâți să o faceți. Sunteți hotărâți să o faceți și să vă întâlniți poate cu o anumită persoană sau cu anumite persoane care pentru voi reprezintă o anumită perspectivă nouă. Și vreți să explorați. Vreți să explorați, vreți să acționați în așa fel încât să găsiți aceste oportunități noi de relație. Dragilor, e posibil ca unii dintre voi să fiți ori triști pentru că nu ați reușit să spuneți ceva ce exista în interiorul vostru, ori că sunteți dezamăgiți de ceva anume. Sunt, e adevărat, cu Marea Preoteasă avem sentimente ascunse, e și intuiție, e adevărat, dar e și tăcere. Este ceva în care ori voi, mai degrabă voi, aș spune, nu spuneți tot. Totuși, în același timp, avem o decizie importantă. Vreți să ieșiți din această stagnare cu arcanul major Carul și să vă deschideți noi orizonturi cu acest 3 de bâte. Da? Cu, nu știu, orică așteptați pe cineva de la distanță, ceva care să vină către voi, dacă voi nu vreți să faceți un drum. Pe de altă parte, 10 de cupe mi-arată că există un real potențial ca voi să beneficiați de această împlinire emoțională. Pe de altă parte, 6 de cupe vine totuși cu trecut,
cu nostalgie, cu ceva karmic, cu un suflet pe care voi îl veți resimți ca fiind ceva familial sau familiar, mai degrabă. Orică, așa că avem variantele, ori voi purtați emoțional ceva din trecut, chiar dacă nu recunoașteți complet acest lucru, poate că există o persoană la care voi încă vă mai gândiți sau pur și simplu nu vă deschideți foarte ușor în acest moment, ori lucrurile încep să se miște și voi decideți să mergeți mai departe, ori apare cineva care să vă schimbe oarecum direcția. Așa că, indiferent cum, care variantă am luat-o, cumva există ceva care se deschide, există speranță, există perspectivă și chiar aș putea spune 10 de cupe cu 6 de cupe că voi chiar aveți șansa să vă reconectați cu cineva cunoscut, o persoană care pentru voi este foarte cunoscută din trecutul îndepărtat. Sau poate pur și simplu să aveți sentimentul ăsta de suflet pereche, ca și cum această persoană undeva, într-un alt timp, ați mai cunoscut-o. Indiferent cum, aici se va vindeca ceva, o rană veche. Așa că nu este, să știți, eu nu o văd ca pe o simplă aventură, e mai degrabă o emoție profundă, o legătură de suflet, o trecere de la o tristețe la posibilitatea unei legături reale. Cam așa o văd. Surpriza pentru voi, dragilor, este roata destinului și un 6 de monede. Ei, ce spuneți de asta? 6 de monede, de asemenea, îmi vorbește de karmă, de lucruri karmice și în cazul de față, roata destinului îmi indică o schimbare bruscă. Se întoarce roata pentru voi. Se întoarce roata și nu se întoarce oricum, ci influențată de ceea ce voi ați semănat, ceea ce voi ați făcut până în acest moment. Acest 6 de monede, cum am mai spus, ne vorbește de poate o recompensă de ceva, e adevărat, poate temporar, dar care pentru voi va avea un impact. Va avea un impact profund pentru că roata destinului, să știți, oferă schimbări, vine cu oportunități neașteptate, vine cu cicluri ale vieții, vine cu un dram de noroc, dar și mișcare. Așa că asta este surpriza voastră și din câte văd eu era necesară. Această schimbare bruscă care apare în viața voastră va trebui să o acceptați pentru că, în afara faptului că are legătură poate și cu destinul vostru, are legătură și cu o parte karmică. Ceva care trebuie, indiferent cum, să se întâmple. Mergem mai departe și haideți să vedem ce poartă se deschide pentru voi, dragii mei, din Scorpion. Ei, și se deschide poarta magiei, încântare, mistic, farmec supranatural, minune. Dragii mei dragi, știu că poate o să vi se pară ceva, poate nu vouă, că de obicei zodiile de apă sunt mai, cum să spunem, mai obișnuite cu lucrurile astea misterioase, care aparent nu au nicio logică, dar ele totuși se întâmplă. Este într-adevăr o poartă a magiei, a minunii, care apare în viața voastră și se vede clar cu acest arcan major al roții destinului. Este ceva care vine în viața voastră, care aparent zici, mă, n-are cum să se întâmple, dar totuși se va întâmpla. Și acum e o săptămână, zic eu, importantă. Tocmai de aceea avem: fă afirmații, dar și acceptă. Pentru că ceea ce se întâmplă în această săptămână are legătură, așa cum bine vedem aici, așa este oracolul
oracolul vrăjitoarelor, pe această carte scrie destin, soartă. Deci are legătură cu acest lucru. Așa că primiți-le, nu vă opuneți, lăsați-le să curgă, fiți, ca să zic așa, chiar dacă există îndoieli, chiar dacă aparent simțiți că e un pic de haos sau, nu știu, situații pe care voi vedeți că nu le puteți schimba, dar asta nu înseamnă că nu aduc și soluții. De multe ori se întâmplă ca din mici furtuni să găsim soluții, să găsim răspunsuri pe care poate le-am căutat îndelungat timp. Așa că nu le luați ca pe ceva rău. Bun, dragii mei, cam atât am avut pentru voi pentru această nouă săptămână. Să știți că este într-adevăr o săptămână destul de provocatoare pentru voi, dar după cum vă cunosc, știu cu siguranță că îi veți face față și veți merge înainte, pentru că sunteți niște luptători. Așa că vă mulțumesc că ați fost alături de mine și nu uitați, dragilor, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și, desigur, lăsați ca pacea, credința, lumina și iubirea să vă însoțească la fiecare pas.